Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. De ce să pui cutii de suc, cutii de bere sau orice alt recipient din aluminiu în pomi? Poate pe unii dintre dumneavoastră vă poate bufni râsul sau unora li se poate părea banal, dar țin să vă menționez că această tehnică vă poate scăpa livada de eventualele atacuri ale animalelor sălbatice care vin să vă roadă pomii, cum ar fi iepurii și căprioarele. Și până să vă dau explicațiile de rigoare și să vă spun cum anume funcționează această tehnică este atât de eficientă, haideți să vedem care este procesul în sine. Și încep prin a vă spune că aveți nevoie de minim 2 recipiente din aluminiu de tip cutie pentru fiecare pom în parte. Costurile sunt aproape nule pentru că acestea nu au nicio valoare. Sfoară, dacă aveți una colorată, cu atât mai bine, și o să vedeți pe parcursul videoclipului când voi da explicațiile de ce. Un cuțit sau o foarfecă și haideți să începem treaba. Și primul pas pe care îl vom face va fi să îndepărtăm partea de jos a cutiei de suc sau de bere sau care va fi ea. Și acest lucru îl puteți face cu ajutorul unui cuțit sau unei foarfeci, dar mare atenție să nu vă răniți, pentru că aceste recipiente vor fi tăioase. Exact cum vedeți aici, îndepărtați partea de din jos a cutiei. Eu o să las cuțitul acum că am făcut acel orificiu și o să folosesc o foarfecă. O să rămâneți uimiți, pentru că așa am rămas și eu, în momentul în care veți vedea cum voi proceda și care sunt explicațiile, cum anume acționează această tehnică. Țin să vă menționez că nu este o tehnică dezvoltată de mine, este împrumutată de la un bun prieten, dar este testată și funcționează și să rămâneți surprinși. Iar pe dumneavoastră nu vă costă nimic să o testați și să încercați acest aspect. Bineînțeles că sunt și alte soluții de a face acest lucru, dar despre alea o să vorbim în alt videoclip, pentru că o să vă dau imediat detalii. După ce ați îndepărtat partea de jos a cutiei, după aceea veți face niște secțiuni cu ajutorul unei foarfeci, mai mari sau mai mici, până la partea de sus, exact cum se vede aici. Da? Interesul este să generăm niște porțiuni exact cum se văd acestea. Mai mici, mai mari, nu contează. Eu o să o secționez pe toată. Mare grijă să nu vă răniți, v-am spus, aceste recipiente sunt tăioase prin natura lor și vă pot face rău. Dar dacă lucrați cu atenție, cu siguranță nu se va întâmpla nimic. Lăsăm foarfeca deoparte și vom face niște acțiuni de îndoire a acestei cutii, ca un fel de elicie, ca un fel de, exact cum le vedeți aici. O parte din ele le puteți îndoi chiar în acest fel. Mai mult, mai puțin, să iasă un fel de floare, dacă am putea spune așa. După ce ați făcut acest lucru, nu mai aveți nevoie decât de o bucată de sfoară, pe care o legați de cheița aceasta de sus. Așa cum voi face și eu imediat. V-am spus, dacă aveți o sfoară colorată, cu atât mai bine, și o să vă dau detaliile imediat cum acționează sau care este și rolul acestei sfori. Așa cum vedeți, o punem prin această cheiță, o legați bine, pentru că nu vrem să se desfacă din această zonă. Haideți să încerc să lucrez aici mai sus pentru a vedea exact despre ce este vorba. Iar sfoara o tăiați mai lungă, cam la 1,5 m. Deci cam acesta este primul pas și cam așa trebuie să arate, da? Același lucru vom face și cu cea de-a doua cutie.
Puteți să îndoiți și puțin capetele acestora. Și cam așa trebuie să arate cele două recipiente. Acesta fiind primul pas. Cel de-al doilea, vom merge undeva pe trunchiul unui pom și vă le vom atașa în felul în care vi-l arăt eu imediat. Așa că haideți să mergem într-acolo și să vedem despre ce este vorba. Alegem un pom oarecare, acesta de exemplu, și legăm aceste cutii undeva la jumătatea trunchiului. Nu știu dacă se vede foarte bine. Undeva la jumătatea trunchiului, astfel încât cutiile respective să fie foarte apropiate de tulpina pomului. Exact cum voi proceda și eu aici. Am spus să tăiați sfoara mai mare pentru a vedea exact de cât aveți nevoie. Puteți să mai renunțați la ea după aceea, nu este absolut nicio problemă. Așa cum fac și eu. Această metodă este practicată în general în grădinile noastre, pe unde au avut case bunicii sau pe unde avem livezi neîncercuite. Chiar dacă aici este o livadă încercuită, o grădină încercuită, după cum o să vă arăt imediat, această tehnică se practică în general în aceste zone. Dumneavoastră vă uitați ca această cutie să ajungă undeva aproape la jumătatea trunchiului pomului. Este nevoie de minim 2 cutii, așa cum am spus, dar dumneavoastră puteți folosi și 3 și 4, nu este nicio problemă. V-am spus, costurile sunt aproape nule, ceea ce este un lucru foarte bun. Legați această sfoară. La fel procedați și cu cea de-a doua și condiția de bază este ca cea de-a doua cutie să fie aproximativ în aceeași zonă sau dacă nu puțin mai sus ca prima. La fel căutați o ramură unde puteți face acest lucru. De obicei ar fi de preferat să faceți acest aspect pe partea opusă, să nu puneți una lângă alta. Vedeți? Așa. Și cam așa trebuie să arate. Iar acum haideți să vă dau explicațiile de rigoare ce rost își au cutiile acestea în pom. V-am spus, este o tehnică care funcționează foarte bine. Haideți să luăm camera și să vă arăt despre ce este vorba. Observați 2 cutii legate cu sfoară de trunchiul unui pom tânăr care poate fi în pericol de a fi mâncat de aceste animale sălbatice. Ce observăm în prima fază? Observăm că ele se mișcă în bătaia vântului. Dacă ascultăm puțin mai atent, o să vedeți că face și puțin zgomot. Iar acum haideți să dăm explicațiile de rigoare. Ei bine, dragilor, așa cum v-am mai spus, această metodă, pe cât pare ea de banală, pe atât este de eficientă. Eu am probat-o și dă niște rezultate uimitoare. Nici mie nu mi-a venit să cred când mi-a povestit bunul meu prieten despre acest aspect. Cum funcționează ea? Sunt 2 explicații foarte simple. Primul factor ar fi că acest aluminiu reflectă lumina în bătaia vântului, da? El reflectă lumina mult mai puternic decât ar reflecta orice dintr-o anumită zonă. Chiar dacă afară nu avem soare și timpul este mai întunecat, ea va continua să reflecte lumină. Dar ce legătură are asta cu animalele sălbatice? Ei bine, după cum știți, animalele sălbatice în general au o reticență, au o reținere în ceea ce privește omul și în ceea ce privește materialele folosite de om. Iar ele, trecând de la distanță, vor vedea această lumină reflectată în zona respectivă. Iar atunci, neștiind ceea ce se întâmplă acolo sau presupunând că este un pericol, un potențial pericol pentru ele, vor evita zona respectivă. Cel de-al doilea factor este că aceste cutii fac zgomot.
Ele fiind foarte ușoare, vor fi mișcate de adierile vântului foarte ușor, se vor lovi de trunchiul respectiv și de asemenea, ca și în primul caz, animalele sălbatice, având un auz foarte dezvoltat, trecând prin apropierea zonei și auzând zgomotele astea, vor presupune că este un pericol, nu vor ști despre ce este vorba și la fel vor evita zona. Acum să spunem că totuși ar intra în livada dumneavoastră și atunci ar veni să roadă trunchiul pomului. E bine, trebuie să știți că tot acești doi factori vor influența părăsirea lor din acea zonă, deoarece atât lumina cât și zgomotul de acel trunchi când se vor apropia va crea un oarecare stres animalului, iar spiritul lui de conservare va spune nu este bine aici, va trebui să plec, astfel fiind forțate să părăsească zona și astfel banalele aceste cutii vă pot fi de un real ajutor în livezile, în special în cele în care sunt neîncercuite împotriva acestor animale care rod pomii și fac un adevărat dezastru. Ce pot să vă spun însă este că nu vă pot proteja de animalele domestice, pentru că aici intervin alți factori. Unul fiind că animalele domestice sunt conduse de om prin aceste locuri în care dumneavoastră aveți livada și al doilea factor ar fi cel că animalele domestice sunt învățate cam cu tot ceea ce folosește omul și nu le va face în niciun fel să nu vă mai roadă pomii. Dar țin să vă dau o veste bună, dacă aș putea spune eu așa. Există o soluție și acolo și despre asta o să vorbim în videoclipul următor. Cum putem proteja pomii noștri împotriva iepurilor și a căprioarelor, dar mai ales a animalelor domestice, în livezile care nu sunt încercuite și care sunt supuse unui asemenea potențial pericol care ne poate distruge livezile, după cum veți vedea în videoclipul următor. Dar până atunci, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!